pot pune, nu pot lista pe story. Distribuie. Pot pune, nu pot lista pe story. Distribuie. Adică să-mi o pun direct pe story, nu pot. Ce? Asta. Cum? Adică să-mi o pun direct pe story, nu pot. Ce? Asta. Cum? Doamne, ce tare se aude. Am crezut că e deschisă. Am crezut că e deschis geamul. Bună, bună, bună. Am crezut că am un colțișor. Hello, baby. De la ăla. Gata. Tam. Ce faci, iubire? Aș putea să-mi pun lavaliera ca să aude mult mai bine. Cu lavaliera decât fără. Dar nu mai găsesc încărcătorul de la lavalieră. Bun. Să-mi spuneți dacă mă auziți mai bine acum. O să-mi iau mănușă în mâna asta, iubire. Să nu-mi iau... Bună! Bună, fetelor! Să nu-mi iau stric. Bună! Haideți să întorc direct camera. Întoarce camera. Gata. Bună! Mi-am dat unghiile jos să vă fie mai ușor. M-auziți? Mi-am pus lavaliera și vreau să știu dacă mă auziți mai bine acum. Aici m-am tăiat ieri. Ușor. Da, perfect. Pare să țin ăsta pe invers, cred că vii mai ușor. Sau nu? Hai că-l țin așa. Totuși. Așa. Mi-am împins ușor cuticula. Și acum o să curăț materialul. Am curățat și oare săptămâna trecută mi-am făcut. Și săptămâna trecută și nu vreau să insist prea mult. Să nu mă rănesc. Bună!
Am avut negru de asta, vedeți cumva negru pe aici. Astăzi o să lucrăm cu wraps. Îmi fac unghiile Milky White și pe două aplicăm design. S-ar putea pe 3, da? Să vedem cum stăm cu timpul. Sunt puține, dar dacă aveți întrebări, îmi scrieți și vă răspund. Mulțumesc! Bună! Bună, fetelor! Aici încet că mă doare. M-am tăiat ieri. Mi-am băgat de fapt lama de la cuțit în deget. Sau degetul mi l-am băgat în lama de la cuțit de fapt. Ok. Mă vedeți? Da. Bun. Săptămâna asta e mai lejer. Mâine trebuia să am un curs privat, dar s-a anulat. Foarte multe răceli, enterocolite, virusuri, nașpa de rău. Foarte urâte. Și temperaturile astea mai mici. Bun, gata. Am curățat pentru superficial un pic, pentru că am mai avut și săptămâna trecută de curățat. Nu știu dacă mai am ceva de tăiat. Cred că foarte, foarte puțin. Dați să vă pun un pic mai jos. Așa mai împing o dată și vreau să văd dacă cumva mai am ceva de curățat. Foarte puțin. Cu cât tăiați mai repede cuticula, cu atâta ea crește mai repede. Merg pe delimitarea asta albă, membrana, o tăiem. Ce sensibilă sunt aici. Săptămâna trecută n-am avut un model anume și mi-am făcut din nou negru. Și acum am renunțat la negru ca să pot să-mi fac ceva mai deosebit. Voi cum stați cu programările? Acum la început de lună? La noi e ușor, mai răruț. Pe urmă în 28 încep iarăși curs. Speram ca până atunci să... Dar nu le tai în fiecare săptămână, nu. Acum e pur și simplu... mi-am făcut săptămâna trecută unghiile și am vrut acum să încerc altceva, dar altfel nu le tai decât o dată la lună, nu e ok să le tăiați mai des de atât. Bun, ne-am curățat, vai ce umflată mie porțiunea aia. Acum îmi aplic, opresc ăsta, îmi aplic antifungic.
Așa, pe toată suprafața. Nail prep și nail bonder. Dar numai ce mi-am dat, cum zice, plasturile jos, de asta s-o iritat un pic. Am un model foarte frumos cu wraps. Folosim wraps astăzi. Ceva super frumos. Bun. Bun. Nail prep. Curățăm toată unghiuța, cuticula. Cu nail prep-ul aveți voie să atingeți pielea, în schimb cu nail bonder-ul nu. Mi-s mari mănușile astea, trebuie să-mi comand alea roz, nu mai spun ce... Și S. Deci nail bonder doar pe placa unghială, într-o cantitate foarte, foarte mică. Nu atingem pielea, nu atingem cuticula. Nail bonder e primerul fără acid, dar are 9% cantitate de acid. Folosim o bază. Folosesc asta Smart Repair de la NC. Adică este o bază simplă pe care o aplic pe fiecare unghi în parte. Iar apoi cu o pensulă de gel o întind pe toată unghia. Îmi întorci, te rog, Carina, lampa. Mulțumesc. Fetelor, am filmat un masterclass foarte frumos. Tehnici rapide de întreținere. Modele rapide. Ceea ce se caută în salon. Adică care într-adevăr vă ajută să vă îmbunătățiți munca. Bază, adică rubber base, nu, bază simplă. Bază de poză semipermanentă, dar nu este rubber, este bază simplă. 30 unde oare? Acolo? Deci nu este rubber asta, este o bază simplă. Pe urmă dau cu rubber. Prima dată pentru aderență folosesc bază simplă, apoi vin cu rubber. Îmi pregătesc o pensulă liner. Ok. Abia acum vin cu rubber. Nu sunt din Craiova, sunt din Alba Iulia. Sunt de la Ardeal. Nu sunt din Craiova, fetelor. Uite așa. Îmi sparg ușor bulele.
și mi umplu golul la cuticulă. Nu bine. Nu cred că am accent de partea aia de sud. Aș vrea să n-am accent deloc, da. Îmi dai, te rog, un șervețel să pun aici. Mulțumesc. Așa, mersi. Că pe nu mi se mai focalizează și pot să stau un pic mai drept. Bună! Sunt curioasă de voi, de unde mă urmăriți, din ce colțuri a țării, de unde sunteți. Un model cu vraps. Folosesc vraps astăzi. Suceava. Ok? Îmi pare bine, Geta. Buzău. Super, Larisa. Bine ai venit. Perfect. Rapid. Vedeți că nu vreau să vă țin foarte mult. Vreau să fac cât mai repede. Eu lucrez de obicei foarte repede. Și din cauza asta am și creat acest masterclass pentru a vă ajuta real în munca de salon. Adică nu e un masterclass pe care numai să te uiți acolo și gata. Plus de asta, am fost de acord să vă dau un feedback real. Adică, voi dacă achiziționați masterclass-ul, îl vizionați și faceți demonstrațiile pe care vi le-am făcut eu, sau măcar o manicură cu ceva am pregătit eu, că am mai multe manicuri, și îmi trimiteți poze sau filmuleți și mă întrebați unde ați greșit sau ce ați greșit sau unde puteți îmbunătăți, noi avem consultanță de 1 la 1, adică după vizionare și practică puteți să-mi scrieți în privat și eu o să vă îndrum și o să vă corectez lucrarea și o să vă spun ce trebuie să îmbunătățiți. Adică nu doar că îl vizionați și lăsați sau nu-l vizionați, îl cumpărați și lăsați acolo, că după ce va ieși se va scumpi. Da, va fi 249 de lei. Prețul lui întreg este 249. Acum, la precomandă, este 129 de ron. Dar este format 4K, fetelor, adică este filmare profesională, nu este filmare doar așa. Nu-i montat încă ca să pot să spun exact câte ore are. Dar sunt niște lucruri reale, adică parte de teorie plus parte de practică, aveți 4 unghii. Pătrat, oval, migdală,
și baby boomer, un French decorativ. Ce am mai făcut? Aplicare culoare sub cuticulă, dar ceva real, adică care, într-adevăr, faceți în munca de salon, că degeaba, nu știu, mă uit la, nu știu ce, tutoriale sau chestii pe care nu o să le pot pune în practică niciodată. Pentru că în munca de salon înseamnă rapid, înseamnă timp scutit, înseamnă tehnici reale pe care le puteți pune în practică oricând. Și v-am zis, cel mai important, mie mi se pare că să vă corecteze cineva, că doar vizualizați ok, l-ați vizualizat, informația e bună, dar voi când puneți în practică, voi nu știți pe urmă dacă aveți feedback sau nu. Adică dacă ați făcut bine sau nu, dacă ce mai puteți îmbunătăți. Asta e, din punctul meu, cel mai important la un curs online, prin faptul că trainerul să poată să-ți corecteze lucrarea sau să vadă unde tu greșești. Altfel mai e în concurs, cu bază ce fac, îmi pun un pic de bază pe toată unghia, pe toată, mai ales în cuticulă, pentru că o să vin cu un MTY. Acum da, cu bază rubber fac. Am mai întrebat dacă cu bază fac. De la Kinetics e baza ceramică creme white. Pentru că așa videouri puteți să vizionați câte vreți. Dar dacă nu vă și corectează cineva lucrarea, cumva... Păi am pus doar în cuticulă, vedeți? În partea de apex nu am pus bază. Dau ușor un strat pensulat. Și pe urmă pun în zona de lunulă. Nu știu voi cu ce lucrați în salon, dar gelul autonivelant nu se poate urca cu el către cuticulă. Da? Cu gelul autonivelant nu putem deveni decât pe lungimi. Sunt niște, nu știu cum să le spun, trucuri sau nu neapărat trucuri, secrete, da, pe care doar din experiență, doar de-a lungul anilor, vă vin clientele și n-a rezistat și atunci vă puneți întrebări de ce n-a rezistat materialul respectiv. Doar așa puteți să vă îmbunătățiți munca, să zic. Pune 30. Așa. Dar când vine cineva și vă spune exact ce aveți de făcut, totul e mult mai ușor. Adică nu mai stai, testezi, nu mai faci experimente, că știi deja exact ce material punem acolo, de ce îl punem la cuticulă, de ce nu folosim celălalt. Pe un client tânăr, ce folosim? Nu putem să punem orice material pe toți clienții sau orice tip de material pe toată lumea. Nu. Fiecare își face treaba în mod diferit. 10 mi-ai folosit. Și ăla întreg? La toate? Da, mie mi se pare că ăsta nu. 8 mi se pare că mi mic. 8, hai să vedem.
7. Ok. N-ați pățit să nu, cum să zic, să nu știți răspunsul la o întrebare. De ce materialul respectiv nu mi-a rezistat în cuticulă? De ce materialul respectiv nu mi-a rezistat în vârf? Adică nu v-ați pus niciodată în anumite întrebări despre rezistența materialelor, de ce avem o varietate atât de mare de materiale. Adică sunt niște întrebări la care noi am găsit răspuns, pentru că am făcut de atâtea ori până ne-am găsit o metodă în care să fie tot ok. Noi tot timpul întâmpinăm probleme în salon, adică nu cred că sunt o grămadă de probleme. Fie de la materiale, fie de la unghiile clienților, fie de la pe bază hormonală, pe o grămadă de probleme pe care cumva noi trebuie să găsim rezolvarea la ele. Gata? Spor! Pup! Care e cea mai des întâlnită problemă pe care voi o aveți sau voi ați întâlnit-o în salon? Uite, de exemplu, cu ce tipuri de geluri lucrați? Sau ce tehnică folosiți cel mai des în salon? Haideți să discutăm, să vedem. Că s-ar putea să vă pot ajuta. O să pun doar pe 2. De unde ești, lăcrămioară? La cine folosești, Diana, tehnica fără pilire? La ce tip de client? Sau la ce tip de unghie folosești tehnica fără pilire? Păi nu am cum atunci, dacă ești din Constanța, să-ți fac programare la unghii. Sunt din Alba Iulia. Ca să vedem cum o să reușesc să-mi pun... Perfect. Am reușit. Mă ajută mult lămpița. De ce îți cer tehnică clasică? Te-ai întrebat? Adică ce tip de clienți ai sau ce tip de vârstă? Asta am pus-o ușor strâmb, dar o corectez din pilă.
Diana. Întreținere clasică însemnând protecție pe unghie naturală, mă gândesc. Da, dar protecția pe unghie naturală se poate face doar în cazul în care avem o unghie standard. Adică dacă noi avem o unghie de tip standard, putem să facem o întreținere clasică, pentru că la patul unghial standard noi avem nevoie de apex pozitiv. Dar ce se face în momentul în care noi avem o unghie convexă? Da? Ce putem face atunci când noi avem o unghie convexă? Chiar dacă avem unghii scurte. Andrei, am cer... Pentru că nu știu ce înseamnă tipsurile. Nu e obligatoriu să folosești tipsuri dacă vrei să faci pentru ele. Da? Dacă au o vârstă mai înaintată, nu e obligatoriu să faci tipsuri. Dar acum, în funcție de ce vreți voi cu ce vreți voi să vă promovați. Pentru că, de exemplu, dacă tu ești mulțumită, da, de clientela, de venitul pe care îl ai, de tot ce înseamnă munca ta în salon, atunci e ok. Dar dacă nu ești mulțumită și vrei mai mult, atunci va trebui să postezi și altceva ca să-ți vină acei clienți care să-ți ceară acel altceva. Super, Diana! Bravo! Perfect! Foarte bine! Dar pentru tehnica, de exemplu, fără pilire, folosești baze rubber sau folosești geluri autonivelante? Deci mi le-am făcut mai scurte decât colega. Doamne ferește-mă! Deci cam înnebunit. Asta e. Le fac mai scurte azi. Cred că nu vă lasă să scrieți mesajele de asta, vin mesajele așa de greu. Îmi pare rău. Și îți rezistă gelul autonivelant la cuticulă? Nu face lifting? Că problema gelului autonivelant este la cuticulă. Nu reușesc. Andreea, dacă e ceva important și vrei să-ți răspund la o întrebare, poți să-mi scrii în privat. Nu e o problemă. Despre folie. Cum aplici folia de transfer? Oare? Sau pe ce aplici folia de transfer? Vrei să mă întrebi? Da, pe stratul lipicios, de la bază rubber. Sau pe culoare.
Pe laterale puțin, la cuticule n-am avut probleme. Păi asta este că, de obicei, gelurile autonivelante sunt un pic mai casante. De ce vă întreb dacă nu faceți lifting? Pentru că gelurile autonivelante sunt mai casante, da? Iar în zona cuticulei, noi avem o zonă destul de moale și elastică. Și nu se pupă gelul autonivelant cu... Deci asta trebuie să iau jos pentru că ori o prelungesc, ori mi-e foarte, foarte scurtă și nu am cum să mi-o las așa scurtă. Îmi pare rău, trebuie să mi-o iau jos. Bun. Nu știu ce n-am văzut acolo de... Sau am împins eu tipsul prea mare, prea mult. Ok. Deci, folia de transfer se aplică pe stratul lipicios, ori pe culoare, ori pe bază, pui un pic de bază pensulat și pe urmă usuci și vii cu folia de transfer. Cu drag, Andreea! Deci orice nelămuriri, fetelor, aveți, orice întrebare de orice tip, nu contează că e absurdă, că nu e absurdă, că vi se pare că... Orice vreți voi. Da? Puteți să-mi puneți ori în privat, oriunde, ori pe Instagram, ori pe Facebook, mă găsiți, peste tot. Nu e o problemă. Am apăsat un pic mai mult. Așa. Bun. Dați să-mi pun 60 de secunde. Nu-ți place să folosești gelurile geleu. Doar geleu folosesc. Eu doar geleu. De ce? Pentru că folosesc, eu nu am geluri autonivelante decât, v-am spus, dacă fac o mini-extensie sau nu folosesc gelurile autonivelante pentru că am văzut că există cele mai mari probleme la tipul ăsta de gel, adică gelul autonivelant. Și nu se pretează pentru clientele mele. Majoritatea, către 80-90% din clientele de salon au un pat unghial convex. Da? Asta înseamnă automat corecție. Păi corecție pot să fac în mai multe feluri. Cu acrigel, pot să fac cu tipsuri, pot să fac cu geleu. Cu autonivelant e foarte greu de făcut corecția cu autonivelant. Și cumva voi trebuie să vă răspundeți la niște întrebări. Da? Ce tip de clientelă, o nicoliză uscată sau umedă? Nu, asta să știi că n-am auzit-o niciodată, Gabriela. O nicoliză înseamnă desprinderea patului unghial, dar uscată sau umedă chiar n-am avut. De ce ai pus gel la cuticulă? Nu am pus gel la cuticulă, tocmai asta vă spun. Am pus rubber. Nu folosesc geluri la cuticulă, tocmai pentru că vă ziceam că gelul la cuticulă face lifting. M-am dat cu cleaner pe tăietură. Violeta nu am pus, puiule, ăsta l-am pus la cuticulă ca să nu mi se vadă transparent, da? Să fie o culoare albă uniformă peste tot. Haideți să văd dacă chiar vreau să mai impun ușor. Vreau să-mi o lungesc un pic unghiuța asta, dacă pot, fără să trească să mai o iau jos. Cu drag. Nu cred că, nu știu ce să zic. Nu știu, poate o nicoliză uscată însemnând faptul că e o desprindere mecanică, să zicem, sau o lovitură, poate să fie și cea umedă, probabil să fie de la mucegai, nu știu, pur și simplu mă gândesc, dar o să caut. O nicoliză sau cuticulă?
A, da, bine spus. Bine spus, Diana. Probabil să fi înțeles tu greșit, Poate au zis cuticulă umedă sau uscată și tu ai înțeles o nicoliză. Gabriela, probabil să fi spus cuticulă, puiule, și ai fi înțeles o nicoliză. Gata. Acum ori am lungit-o, ori... Asta este. Am și întrebat care este diferența și nu mi s-a răspuns. Păi și atunci ce legătură avea cu nicoliza umedă și uscată? În ce context o folosit-o? De nu vrut să-ți răspundă care e diferența. Bună, scuze, lampa asta usucă repede. Asta foarte repede usucă. Extraordinar de repede. Foarte șmecheră e lampa. E și mai scumpă, e undeva la 88-90 de lei. Dar am reușit să o lungesc, dar bineînțeles că mi-o curs acum sus. Vedem noi când o pilim. Am ce pili acum, fetelor. Cu o mână mai greuț, dar ne descurcăm cum putem. Nu-mi fac griji că nu mă descurc. Sunt fată mare. Vorba aia. Vreau să mai iau un bit în cazul în care mi se încarcă prea repede. Ce pot face dacă în salon a fost frig până m-am întors din vacanță și am un client în acea zi și gelurile sunt tărite? Nu cred că e atât de... nu cred că pot să fie atât de întărite încât să nu poți să lucrezi cu ele. Nu este voie ca gelul să-l pune nici pe calorifer și nici vara să-l puneți în congelator sau invers, pentru că vă distrugeți proprietățile. Deci vedeți că pe descrierea unui produs există o temperatură de păstrare, da? Nu aveți voie să nici să le încălzim, nici să le răcim. Gelurile sunt, da, ele își modifică ușor consistența, dar nu maratonă. Maratonam pe masă și pentru fete se elimină în partea de spin și le fac în ea, dar depinde dacă este umedă sau uscată să face protezarea. Adică, păi da, dar poate să fie umed acolo pentru că asta cu mâna în apă sau există mai multe. Dacă e umedă nu se poate face protezare și dacă e uscat se poate face? La aia probabil s-o referiți. Na. Posibil, ce să zic. Se poate face protezare dacă să revine la 2 săptămâni. Pentru că altfel e jale. Dai din rău în mai rău. Haideți să vedem cum desprinde o asta de aici. Ok. Eu sunt în ceață. Cu protezarea sau cu ce? Ups, ce mai... Ale. Gata. Nu știu cum o să țin eu mâna ca să vedeți și voi cu uscat sau umed.
E, la naiba, eu n-am auzit încă așa ceva, fetelor. Credeți-mă, și de 18 ani în domeniu, dar n-am auzit. Acum n-am, ce să mai faci? Probabil că nu au niște denumiri sau poate era un podolog sau ceva, era un special pentru... Numai depinde și unde ai auzit și la cine și ce, cum îi zice, ce specializări are. Că s-ar putea să fie. Doar că n-am auzit nu înseamnă că nu e ok sau... Dar ai probleme de onicoliză sau ceva? Trimite în poză, în privat, dacă ai probleme de ceva și vezi. Te pot ajuta dacă nu știi ce să faci. Fetelor, când aveți, când întâmpinați probleme din astea, scrieți-ne. Adică suntem atâția trainer, nu cred că este cineva care nu vrea să vă ajute sau să vă răspundă la o întrebare. E greu să cred treaba asta, adică dă un colo de lume, pentru ce suntem aici? No, acum chiar trebuie să o scutez că am lungit-o. Da. Da, ok. Se poate face protezare, v-am spus, se poate face protezare dacă nu are și alte probleme. Dacă vedeți și alte probleme pe acolo, nu. Deci acum vreau să-mi dau lungimea la o unghie ca să pot să iau lungimea pentru toate, da? Deci îmi dau lungimea la toate unghiile, adică la prima unghie și pe urmă merg cu lungimea dată de prima unghie. Ok. Nu vreau să am una mai lungă și restul mai scurte. Și de asta am mai lungit-o pe asta. Deja am terminat. Hai, ce-mi place. Da, oricum e foarte, foarte lungă și va trebui să-mi dau asta jos să pot să-mi iau dimensiunea. O, da, trebuie să fileți mult. Bun. Bun. Ok, ok, bravo. Așa. Tot timpul am avut unghiile lungi
Și acum deja de a doua oară, deja de când îmi fac unghiile, mi le-am mai scurtat și îmi place mai mult, mai scurt. Ador! Super! Aici mai vin o dată cu pila peste toată suprafața, că am pus tipsul de 2 ori. Să nu aveți denivelări când corectați ceva, da? Mai bine piliți toată suprafața și vă iasă totul perfect și drept. Bravo! Da, și eu ador. Chiar îmi place. Mult. Mult îmi place. Aici mai încetut, că mă doare rău tăietura. Chiar mă doare. Adică ieri am făcut-o și clar mă doare astăzi. Eram conștientă de ce am făcut. Am vrut să pun murături și m-am dus cu cuțitul în vană să tai gugoșarii și practic mi-am băgat degetul în lama de la cuțit. Na. Deci ador. Ia uite ce unghie subțire și frumoasă. Foc. Să vedeți ce poze o să fac la unghiile astea. Deci eu întotdeauna când îmi realizez unghiile, întotdeauna mă gândesc ce poze mișto o să îmi realizez. Deci eu doar la asta mă gândesc. În momentul în care fac o manicură super faină, mă gândesc în ce stil o să pozez, cum o să pozez. Deci îmi vin în cap o grămadă de idei. Pentru că până acum, nu știu, 2 ani, 2 ani, da, bine spus. Până acum 2 ani făceam manicuri super frumoase și nu-mi plăceau pozele. Adică, Doamne ferește, când trebuia să vină aia, cum îi zice, venea timpul să pozez, deja mă luau căldurile și nu mai știam ce naiba și cum să mai pozez ca să iasă manicura aia frumoasă, să o scot în evidență și să fie frumoasă. Și ce-am zis? Că trebuie să-mi îmbunătățesc tehnica de pozare. Trebuie să văd cu ce aparat îmi iasă pozele cel mai frumos. Să știți că niciun aparat, niciun telefon e mai ok pentru poze decât iPhone-ul. Deci pot să zică lumea ce o vrea, dar nu există, chiar nu există nimic pe lume care să vă facă pozele mai frumoase și mai reale și cât mai aproape de real, că despre asta e vorba. Că dacă manicura e frumoasă, înseamnă că e ok făcută și aparatul. Așa pățesc și eu. Bun. Și cu ce pozez, Gabriela? Acum, în momentul de față, cu ce pozezi? De nu-ți place cum arată pozele.
Sau voi, fetelor, cu ce pozați? Cu ce vă faceți pozele la manicuri? Samsung. Deci Samsung, voi vedeți frumos în Samsung, adică gen, în momentul în care voi faceți poze, aveți chestia că iasă super frumos. Dar în momentul în care le postați pe social media, să știți că nu mai au aceeași lumină, nu mai au aceeași culori, aceeași perfecțiune ca și când le vedeți voi în galeria foto. Asta e problema la Samsung. Nu are treabă realitatea cu poza. Exact. Exact. Da. Asta e. Asta e. Și atunci, v-am spus, credeți-mă că am testat lumini, cum îi zice, cutii din alea de făcut pozele, fundaluri, chestii. Nu are legătură. Are legătură cu telefonul. Înainte aveam 13 Pro, dar l-am pierdut. Nu, îmi pare rău, dar eu acum am 13 Pro Max. Adică orice iPhone vă cumpărați trebuie să fie Pro. Adică nu simplu, nu opțiunea simplă de la iPhone. Deci dacă ești 12, e 12 Pro. Dacă vrei să cumperi 13, e 13 Pro. Dacă vrei 14, vrei 14 Pro. Nu e obligatoriu să fie Max sau nu. Max înseamnă mai mare sau e varianta mai mare de telefon. Dar Pro, cred că are ceva și Max-ul special față de Pro, că de asta e și prețul mai mare. Eu acum am avut 12 Pro Max și mi-am luat 13 Pro Max. Pot să vă spun cu mâna pe inimă că am cele mai superbe poze ever. Adică mi-asă cele mai frumoase, deci nu există. Cu 13 Pro făceam poze top. Exact, Mihaela. Îi ceva de vis. Credeți-mă, îi ceva de vis. Telefonul ăsta îi special. Și am înțeles că avem prieteni care se ocupă cu telefoane și așa, am înțeles că display-ul la telefonul ăsta, la 13 Pro Max, e la fel ca cel cu 16, o să că nu se compară nici cu 14, nici cu 15. Că la un moment dat am stat să mă gândesc dacă mi-au 13 sau 14. Și au zis să nu mi-au 14, că nu o să fiu încântată de poze ca și cum face 13. Și așa au fost. Și nici 15. Nu. Samsung-ul nu este pentru domeniul nostru. Samsung-ul nu este pentru noi cele care vrem să facem poze la manicuri, Nu, din păcate, nu. Da, eu nu am Samsung, n-am avut niciodată, nu-mi place, nu. Am avut fete la curs care vă dați seama că au foarte multe fete la curs care au diverse telefoane. Și așa facem teste, fetelor. Deci cu ele facem test să vedem care telefon. Și credeți-mă pe cuvânt că nu este unul să fie mai ok ca și 15 Pro, dar 12 era mai ok. Și 13, să știi că e foarte bun. Eu am avut 12 Pro Max și acum am 13 Pro Max. Deci vă pot spune cu mâna pe inimă că îi peste. 13 Pro Max e peste 12 Pro. Iar funcția aia de cinematic
e doar de la 13 în sus. Cu aia filmați niște reel-uri și niște vai de mine, deci ceva superb. Ceva superb. Ceva superb. Da, și am văzut niște cursuri de filmat Reels. Toate rusoaicele au, cum îi zice, iPhone. Nu filmează cu orice telefon, să știți. Nu se face cu orice telefon. De asta vă spun că e foarte important. Acum depinde, v-am spus, și ce vrei să promovezi, cum vrei să te promovezi, Dar în domeniul ăsta, dacă vreți să câștigați bani, dacă vreți să fiți cunoscute, dacă vreți să fiți apreciate, trebuie să aveți fotografii frumoase, fără fundaluri exagerate, fără decoruri, fără mână pe sticlă, fără degetele așa încleștate, cât mai natural, cât mai simplu, deci iasă niște poze absolut superbe, credeți-mă, nu vă trebuie mare lucru, o cămașă albă e suficientă, un inel de decor eventual și restul doar o poziție lejeră, a mâinii frumoasă, nu, și credeți-mă că vă iasă niște poze absolut de vis. Ăsta este tot. Cu cât e mai simplu, cu atâta o să aveți niște clienți mai buni, adică niște clienți care apreciază esteticul, frumosul, cu totul și cu totul altceva. O să-mi bag ușor capul pe dedesubt. Nu știu dacă îmi bag părul, dar trebuie să văd ușor ce lucrez acum. Când curățăm sub unghia, trebuie să curățăm toată unghia naturală, da? Ținuți. Deci cele mai reușite promovări. Și ia uitați-vă pe Pinterest, fetelor, la manicurile alea superbe, fără decor, pe ceva foarte simplu, de obicei pe gri, pe perete, pe alb. Nu vă trebuie mare lucruri sofisticate. Așa, apropo, la masterclass v-am filmat cum fac pozele eu. Deci dacă vă place feed-ul meu de pe Instagram, dacă vă place cum fac eu pozele, acum aveți ocazia să vedeți și cum, cu ce. Și cum realizez eu acele manicuri absolut superbe și cum realizez și pozele. Asta e așa, vreau să fie ca bonus pentru voi, că îmi doresc foarte mult să faceți nu numai manicuri frumoase, să faceți și poze superbe. Pentru că poza este oglinda voastră. Cu ea puteți să atrageți clienți valoroși.
dacă pozele voastre sunt pline de ulei sau dacă pozele sunt inestetice sau cu multe briz-brizuri prin spate sau cu mâinile ținute nu știu cum în poze sau cu ele încleștate sau... Deci nu o să, cum să zic, nu o să puteți să atrageți acei clienți care să vă plătească, să, nu știu, trebuie să învățați să știți ce vreți, ce tip de client îmi doresc pentru a putea ieși din zona asta de confort, în care doar fac pe repeat acolo niște manicuri, mă plătesc, dar nu sunt mulțumită deloc de cum arată lucrările mele. Sunt sigură că vreți mai mult de atât. Sunt sigură că vreți să aveți și voi un portofoliu frumos, manicuri frumoase. Dar degetul mare e cel mai greu să-mi scobesc sub unghial. Dar am noroc că mă ajută colega. Vreau așa un pic doar. Nu mi-am băgat capul așa. Bun. Ce mă doare. Vai, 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 vai. Oare mă mai vedeți? N-ați mai zis nimic sau v-au blocat mesajele? Așa nu-mi place când, nu știu, am impresia că vorbesc singură. Aș vrea să văd, să vă văd, să, nu știu, să putem discuta deschis. Nu doar eu să vorbesc și voi să uitați la mine. Aș vrea totuși să fie altceva. Vreau să fac o întâlnire cu niște tehnicieni, nu știu, 10-12 câte persoane sunt pe aici prea aproape, la Alba Iulia, să mergem la un suc, la ceva, să mâncăm, la un restaurant și să povestim despre problemele noastre din salon, cu clienții, cu, nu știu, cu orice, despre orice. Îmi doresc să fac așa un, nu știu, ca un eveniment, dar nu un eveniment, nu ceva complicat. O întâlnire cu voi. Eu ca trainer, voi ca și tehnicieni. Sau dacă sunteți și trainer, n-am nicio problemă. Și vreți să veniți să ne întâlnim. Ce pot folosi în loc de rubber base? Pentru că nu mi-acceptă unghia rubber. De ce, Alexandra? Ce pățești la unghiuța ta? Sau ce ai pățit la unghiuța ta de zici că nu-ți acceptă rubberul?
nu poți folosi bazele, dacă nu acceptă rubber-ul, există la Kinetics bazele fiber. Mi se dezbesc precum că dacă le fac eu și dacă merg la salon. Probabil unghiuța ta este foarte traumatizată. S-ar putea să nu fie vorba doar de rubber. Unde ți se desprinde rubber-ul? Pe vârf? Prima dată. Ia trimite-mi o poză cu unghiile tale să văd să nu fie vorba despre pentru că sunt unghiile tale foarte subțiri. Aici mai îmi un pic de rubber. Parcă mi strâmbă. Am impresia că nu am aici rubber. Dacă ți se desprinde, combină-l cu gel. Adică vină cu gel pe vârf, da? Și pe urmă către cuticulă tu ai nevoie de rubber. Sau poți să pui cum am pus eu astăzi, da? Rubber prima dată pe unghie naturală și pe urmă vii cu gel. Exact ce am făcut noi astăzi. Mi-am pus rubber-ul prima dată într-un strat mai grosuț. Aici cred că mi-a fost unghia ușor într-o parte, că am avut o porțiune în care mi se părea că e goală. De obicei, când aveți puncte de creștere asimetrice, se mai întâmplă treaba asta, adică într-o parte vă iasă mai... Nu pregătești unghia. Nu, Alexandra, trebuie să văd, puiule, nu se poate pune un diagnostic. E ca și când ai merge la un doctor și îi zice, uite, nu știu, îmi cade păr sau nu știu, mă simt slăbită. Și el zice, păi du-te și aia. Păi dar să te văd prima dată. Adică trebuie să-ți văd unghiile cum arată, s-ar putea să fie problema unghiilor, faptul că s-au desprins de atâtea ori și le-ai pilit de atâtea ori, ai trecut în straturile intermediare, nu o să mai țină nimic, clar că nu o să mai țină. Doamne ferește, nu numai așa, oricum, gata, punem diagnostice fără să vedem omul. Ei, Doamne, deja... Dar nu există așa ceva, eu trebuie să văd. Eu, faptul că văd unghia, îmi dau seama ce s-a întâmplat. Dacă unghia e foarte subțire, trebuie să facem ceva tehnică, trebuie să faci tehnica combinată. Sunt multe lucruri pe care doar dacă vezi unghia, cum să știi să pui ceva, un produs pe unghie dacă noi nu știm să verificăm, să vedem unghia naturală. Of. Nu pregătești unghia. Și după aia tu te duci și îți pilești iarăși unghia naturală până ajungi pe partea aia și pe urmă spui soluțiile de pregătire, pui tot, dar deja unghia aia e deja traumatizată și nu mai are nicio treabă cu produsul. Da, există și cauza aia în care nu pregătești bine unghia. Dar dacă deja unghia mea e super subțire și traumatizată și pilită și răspilită, cum să vin eu pe unghia aia să mai aplic ceva?
N-aveți cum. Exclus. Ajută să punem pudra acrilică pentru unghiile foarte subțiri? Nu. Nu ajută la unghiile foarte subțiri să puneți pudra acrilică dacă, ascultați până la capăt, dacă sunt unghiile alea subțiri pentru că sunt pilite sau și-au rupt sau și-au smuls unghiile. Da? Nu vă ajută. Acolo prima dată trebuie reparat unghia, adică trebuie reparat straturile de keratină și pe urmă veniți și facem tehnică combinată. Altfel nu vă ajută nici cu pudra. Pudra Ups! De unde nu m-ați mai auzit? Nu se aude, nu te mai auzim. Bun, acum auziți? Mi s-a oprit la valieră. Mă auziți acum? Acum se aude. Ups! De unde nu ați auzit ca să vă reiau? De la pudra acrilică? Da, ați auzit că am zis că nu se pune pudra acrilică dacă unghiile subțiri pentru că sunt traumatizate, adică gen pilite, Haideți că am scos lavaliera, ori mi s-a terminat bateria la lavalieră, cred că da. Acum am auzit? Că am scos lavaliera de tot. Acum e ok, bravo, bun. Îmi dau top și vă explic încă o dată. Bine? O secunduță.
Deci, dacă aveți unghii traumatizate, subțiri, pentru că s-a pilit mult, pentru că s-a smuls, pentru că de obicei de la pilă sau că le-ați făcut de foarte multe ori și le-ați rupt, da? Nu veniți să puneți material pe acele unghiuțe, că nu va rezista nimic, nici măcar baza rubber, nici măcar gelul nu va rezista, pentru că deja nu mai aveți stratul cornos, adică stratul de cheratină de protecție al unghiei naturale. Și odată ce am ajuns cu pila, adică s-a pilit și s-a ajuns în straturile inferioare ale unghiei, acolo o să întâlnim doar celule de apă. Acele celule de apă pe voi nu vor lăsa să... Cu top mat dau acum. Orice material a spune voi pe acele unghiuțe nu va rezista pentru că îi apă în țesut, da? Și ca să repar straturile de cheratină am nevoie de acest tratament. Daily Keratin tratament se numește, de la CND. Se aplică dimineața și seara. Le dați la cliente să-și cumpere acest tratament. Îl aveți voi în salon, dar asta însemna să vină timp de 8 zile, în fiecare zi să-l dați voi, da? Îl recomandați la cliente și pe urmă vin după 8 zile și o să vedeți că unghia aia e cu totul și cu totul diferit. Degresesc unghia pe care am pus bază. Așa. Și pe cea din mijloc. Ok, să nu am praf. Curăț și sub unghial. Așa. Aici am dat cu top mat. Dacă dorește numai decât unghiuțe, să știe foarte clar că peste o săptămână va veni cu ele rupte. Adică îs niște bani aruncați degeaba. Adică nu o să reziste nimic pe acele unghiuțe care îs traumatizate, fără să faceți voi ceva. Adică dacă vrea peste câteva zile să vină că i s-a rupt o unghie și încă unghie și încă unghie, să-i spuneți că o va costa suplimentar. Pentru că voi i-ați spus. Vin cu un strat de bază rubber, pensulat, pe care o aplic în lampă, 30 de secunde. Nu există niciun client care să nu-și dorească să aibă unghii sănătoase și întregi. Nu cred că vreun client vă spune, nu că mie îmi place în fiecare săptămână să viu să-mi repar câte o unghie. Nu cred treaba asta. Trebuie să fii nebun. Geta, am făcut cu tipsuri? Da, am făcut combinat. Mi-am pus bază rubber la cuticulă, bază milky și am venit pe urmă cu gel. Eu lucrez în tehnica combinată. Dar da, am făcut cu tipsurile slim. Ok, gata. Degresez. Șterg bine, bine, bine și în cuticulă. Acum o să vin cu wraps. Da? Deprăfuiesc. Vin și mi-aleg wrapsul pe care vreau să mi-l pun pe unghie. Și o să-mi pun acesta. E destul de lat. Aveți și
Aici am un liniar cu care să măsurați lățimea de la ăstea, de la vrapsuri, dacă vă cuprinde unghia sau nu. Trebuie să-l curbați ușor și încercăm să-l introduc sub cuticulă. Pe o parte și alta, cred că nu l-am pus chiar drept. Și odată dacă îl desprindeți, cum să zic, după aia e foarte, foarte greu să mai intre înapoi aici. La cuticulă. Și ușor trebuie să-l tragem. Că altfel asta cu dâmburi. Și oricum ușor tot va avea ceva pe aici. Așa, întindem foarte, foarte bine. Și pe o parte și pe alta. Și la cuticulă la fel. Așa. Trebuie lipit foarte bine. Dacă nu lipiți foarte bine, intră apă pe sub el. Dacă avem surplus, ăla o să-l tăiem ușor cu forfecuța. Așa. Super! Super, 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 super. Îl întindem bine, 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 bine. Să nu rămână cute. Dacă rămân cute, vi se văd urât. Putem să tragem de el. Tragem, tragem, tragem. Așa. Și lipim bine, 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 bine. Deci ador. Deci ador astea, jur. Deci nu... Eu sunt fascinată de ele. Îmi plac de nu mai pot. Îmi plac, îmi plac, îmi plac maxim. Mai ales la pedii fetelor. Arată într-un mare fel astea vrapsurile. Foarte, foarte, foarte faine. Așa. Lipim bine, bine și tragem pe vârf. Le-ai pus peste bază rubber cu strat de dispersie? Nu! Am șters, da, le-am pus peste bază rubber, dar nu pe stratul de dispersie, da? Am șters. Am lipit pe vârf și acum tai, da? Cu pila peste, așa. Superb! Absolut de vis. Ăstea de la Nail Tart, cred. De pe... Nu vine acum. Nu se deslipește că pun top peste. Dacă se lipește foarte, foarte bine și nu l-ați aplicat foarte, foarte bine și l-ați lipit foarte bine, nu se deslipește deloc. Deloc, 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 deloc.
Chiar nu știu, fetelor, de pe ce site le-am cumpărat. Oare Nail Artist? Nu mai știu. Chiar nu mai știu. Aș minți să vă spun că nu mai știu, că le-am cumpărat de mult. Am și pentru Pedi. La Pedi am folosit foarte multe vara. Gata. Acum le-am pus bine. Și aplic. Puteți să dați un strat de bază dacă credeți că peste el să-l sigilați, dar eu o să pun un pic de top mat peste el. Bag ușor spre cuticulă. Pun și pe lateral un pic. Cred că pe The Brands de pe The Brands le-am cumpărat. Trebuie că mi-am pus topul în palmă. Am grijă aici la cuticulă. Bun. Bag ușor și am mai tăiat pentru celălalt, am mai tăiat o fâșie. Dacă aici mi-am pus maro, aici mi-am pus culoare întreagă și o să folosesc fâșie maro. Da, o să fac exact invers modelul. Vai, dar ce îmi place de ador. Uite. Dați-mi urmărire. Gata. Ai, da, ce bine arată. Și am zis că vreau să fac, să tai o fâșie. Să pot să fac modelul. Deci o să iasă ceva. Dacă o să veniți pe Instagram, o să vedeți ce poze superbe o să fac cu modelul ăsta. Da, am decupat. Iar ăsta o să-l pun pe arătător. Pe mijloc. Încercăm să-l punem pe mijloc, o să vedem dacă de iasă. Da. Am reușit cât de cât. Poate că nu e perfect, dar este foarte frumos și eu îl ador. Apăs foarte, foarte bine. Foarte, foarte, foarte bine. Deci ador. Deci îmi plac astea. Nu știu voi dacă ați folosit vreodată, dar mie îmi plac foarte mult. Vedeți? Și surplusul de pe vârf îl tai cu pila. Uite așa. Gata. Doamne, ce puțin ați rămas. Vai, și eu ador întotdeauna finalurile pentru că fac model. Deci, eu nu știu cum. Nu vă interesează niciodată, nu știu, modelul, finalul.
Că eu doar asta ador. Ador finalurile, modelele. Gata? Ai terminat? Da, și eu. Foarte frumos. Ăsta mi s-a desfăcut. Cred că a intrat... cum zice? De ăla. Pun top. Ulei. Bun. Curăț. Bun. 1 minut. Gata. Tot pe dedesubt, dacă mai trebuie scobesc. Poți să te rog să pui ăsta la loc, să nu mai... Și cum ai faci cu mănușa? De la mănușă. Ai dreptate. Mai ai? Nu? Gata. Papa? Foarte bine. Gata. Bum, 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 bum. Pup, pa! Mai îmi trebuie un pic în grosime. Mi se pare că mai am un pic aici de desubt. Am mai și pilit un pic. Curăț ușor bitul. Așa. Nu-mi place vârful gros, adică eu sunt obsedată să nu am vârfurile groase. Nu există la mine, să vedeți, grosime de desubt. Cu cât e mai subțire, mai elegant, mai finuț, mai frumos. Da. Bună! Bună de ea! Deci, îmi ador manicura asta. O ador. Foarte frumoasă. Nu? Ați mai zis ceva? Ce faci frumos? Uite, am făcut vraps. Și îmi curăț. Eu te ador pe tine. Vai, mulțumesc! Haideți la Alba Iulia să ne întâlnim, fetelor. Haideți să facem o întâlnire frumoasă.
Haideți că vreau să vă cunosc. Poate vii tu aici. Unde ești? În Italia. Deci mi-am dorit anul ăsta să fac un turneu, așa, în mai multe țări. Și n-a fost să fie. Dar turneu, așa, în mai multe țări. Și n-a fost să fie. Dar faceți, cum îi zice, organizatori în țările voastre, unde sunt, în comunitatea voastră, dacă sunt 8-10 fete care sunt dispuse să învețe, nu știu, 2-3 zile de curs, eu cu tot dragul pot să vin la voi, adică nu e o problemă pentru mine să călătoresc. Un pic prea mare asta. V-am mai spus, dacă vreți, cu tot dragul vin. Învățăm să facem poze frumoase, învățăm manicuri frumoase, promovare, încredere în noi, prețuri, tot. Nu este doar despre manicură, da? Degeaba facem manicuri frumoase dacă nu știm să ne promovăm. Degeaba facem, nu știu, dacă nu avem încredere în noi, să modificăm prețuri, să renunțăm la clientele care nu ne aduc niciun beneficiu. Sunt foarte multe de discutat. Casiana, facem întâlnire cu toți, cum îi ziceți, cu toți tehnicienii din oraș și nu numai. Vreau să mergem la suc, să mai socializăm. Vai, ce fain arată, Doamne, ador. Nu pot să-mi dau cu cleaner peste tot, că mă ustură tăietura. Mi-am făcut un drag de tăietură. Nu, asta e manicura. Mă dau cu top și de desubt. Și gata. Nu știu, cred că vreau pe, nu știu, sâmbăta viitoare sau, nu știu, când vreți voi, dar eu cred că în timpul săptămânii e mai ușor. Sau într-o vineri, într-o joi, nu știu, când aveți voi mai mult timp la dispoziție sau mai mult timp liber și ne putem vedea. Vreau să mergem la un suc, să mai discutăm chestii, întâmplări, probleme. Vreau să fie super, vreau să vă cunosc. Deci toată lumea care e din prejurim, Alba Iulia, Sebeș, Cugir, Blaj, Sibiu, Cluj. E foarte aproape și Clujul, e aproape aici de noi. 100 de kilometri. Vreau să vă cunosc. Norocoase fetele din Alba Iulia. Așa puțin, da. Să te cunoască. Dar am zis că vin oriunde în țară, fetelor, dacă vă adunați, adică dacă aveți voi un spațiu, o chestie și puteți să adunăm mai multe fete împreună, pot să vin și în alte orașe, că nu e o problemă pentru mine.
E foarte fain să cunosc și alți tehnicieni, nu doar de aici din oraș, să cunosc și alte fete și alte stiluri de a lucra, că fiecare până la urmă lucrează într-un mod diferit, da? Și eu sunt să vă cunosc, eu vreau să vă cunosc, vreau să văd. Gata, în timpul să mă vedeți toată albă. Așa. Am manicura gata făcută. Vai, ce ador. Deci ador. Nu. E superbă. Superbă. Deci haideți să ne întâlnim. Haideți să fac, nu știu, pentru orașele astea foarte mari. Sau nu numai. Adică eu vreau să vă cunosc, eu vreau să vin să împărtășesc cu voi lucruri frumoase, vreau să știți că din fiecare colț de țară voi aveți o particularitate a voastră și atunci eu vreau să văd și alte regiuni, altfel. Superbe! Mulțumesc! De la negru am trecut la alb. Urmează nude. Urmează nude. Dar am vrut neapărat să am wraps pe unghiuțe și să fie frumos. Am vrut să le am așa drăguțe și mici și frumoase. Ia, uite ce poză frumoasă o să fac așa. Sau așa. Deci o să facem niște poze. Să urmăriți. Să urmăriți că o să fie niște poze foarte, foarte frumoase la unghiile astea. Dacă sunt fete care trebuia să-mi trimită în privat întrebări, le ascult cu mare drag. Am o chestie aici, nu știu ce. Am degetul mare. Și v-am spus, dacă sunteți interesate de curs în care să vin să facem diverse tehnici, nu contează. Eu mă acces foarte, foarte mult, ați văzut, pe tehnicile de salon. Eu nu fac, nu știu, chestii super grele, care e frumos să aveți pentru portofoliu. În București, dacă se strâng fete, m-ar interesa un curs cu tine. Super, și eu mulțumesc. Cătălina, există o grămadă de grupuri. Sau pune tu o postare, sau caut, uite, încă 8, e suficient. Dacă sunteți 8, e perfect, nu e nicio problemă. Și fata care adună grupa o să aibă reducere normal, o să aibă jumătate din curs. 2 zile, o zi, dar de obicei pe 2 zile, ca să vă pot vă arăta mai multe tehnici, nu doar... Dar eu lucrez pe tehnică în salon, adică eu sunt conștientă că nu o să poți într-un timp foarte scurt să faci nu știu ce avioane. Adică noi ne confruntăm cu treaba asta în salon pentru că vrem să avem mai multe cliente, da? Și trebuie să avem o tehnică mai rapidă, trebuie să avem o tehnică mai corectă, mai frumoasă, prin care să pot să fac și o poză frumoasă, dar trebuie să mă și promovez, trebuie să aibă un timp scurt de întreținere și atunci totul este la pachet, adică facem compromisuri, dar nu compromisuri care să ne strice reputația, numele și așa mai departe. Adică, da, poate nu se poate la fiecare cuticulă să fie perfectă, că este normal să aibă unghiile imperfecțiuni, este normal ca să nu fie totul impecabil și frumos, că suntem realiste, adică eu trăiesc într-un salon, adică eu știu cu ce mă confrunt zi de zi. Da? Dar nu înseamnă că nu pot să realizez o manicură frumoasă pe care să o postez sau pe care să pot să-mi fac o poză. Adică fără
fără promovarea asta voastră, nu știu cum, ok, atrage la un moment dat, ai un cerc de fete care tot vin la manicură, dar poate vei vrea și altceva, poate te-ai săturat să faci aceleași manicuri simple, poate vrei să, nu știu, să testezi și altceva și nu ai cui. Cum zicea o fată dintre voi, că majoritatea vor clasic. Păi dacă asta postez, da? Adică dacă manicurile pe care eu le realizez toate sunt clasice și nu am nimica mai deosebit cu care să vin în fața unui client, normal că o să aleagă clasic. Pentru că el asta a văzut că tu știi să faci. Normal că nu să-ți ceară ceva, poate unul din ei o să-ți ceară altceva. Dar atâta vreme cât tu nu promovezi treaba aia, tu nu o afișezi, tu nu o spui, cumva nu are de unde să știe. Da? Asta e toată chestia, că trebuie să postezi sau să porți măcar tu ceva ce ai vrea ca și clienții tăi să ceară în salon sau, nu știu, imaginile din care să reiese că tu faci și tehnica asta. Altfel, foarte greu dacă nu, din gură în gură, că unde mi-am făcut manicura? Ok, acolo. Și dacă eu am întreținere clasică și mie îmi trebuie slim sau îmi trebuie nu știu ce tehnici din astea super frumoase și tu ai clasic și mă întreabă unde ți-ai făcut unghiile? Păi la cutare. Nu, păi nu mă duc acolo, că mie îmi trebuie altceva, mie îmi trebuie slim, știi? Sau mie îmi trebuie, nu știu, întreținere clasică și tu faci numai altceva. Sau unghii scurte și tu faci numai lungimi. Adică clientul ăla nu se știe niciodată că tu poți să faci și altceva decât dacă tu îi spui. Sau îi arăți că știu să fac și asta, și asta, și asta. Nu se poate altfel. Adică asta e lumea în care trăim, lumea în care ne învârtim. Totul este după manicuri frumoase. Și toată lumea vrea manicuri frumoase. Nu vrea, nu știu, nu au pretenții sau au pretenții, dar la alt fel de pretenții, oamenii care nu pun preț pe calitate, nu pun preț pe vor acolo, numai, nu contează să fie unghii, cu atâta încărcătura de gel pe ele sau modele pe toate unghiile și cam alea nu vor să faci chestii, să te perfecționezi, nu vor, pentru că vor ști că odată ce tu te-ai perfecționat și ai făcut un curs și ai mai venit cu o tehnică și știu că o să scumpești, da? Automat, clientul ăla normal că nu-și dorește să avansezi, să ieși de acolo din cutiuța ta. Pentru că el știe că odată ce tu ai ieșit și ai făcut tehnici, ai făcut lucruri frumoase, tu o să scumpești prețul pentru că deja ai mai luat o abilitate, ai mai avansat cumva în această meserie. Și normal că el nu-și dorește treaba asta pentru că nu-și dorește un client care nu te apreciază, dar unul care îți apreciază munca, care te apreciază pe tine ca om, care îți respectă munca, îți respectă tot ce ai învățat până acum, acel client îți va spune, du-te, fă. Păi, tot timpul mă întrebau, dar la ce îți mai trebuie cursuri? La ce mai trebuie să faci? Tu ești trainer, de ce mai trebuie să faci cursuri? Păi cum altfel? Cum altfel să știu ce mai există în domeniu? Cum altfel să nu... De ce să nu învățăm unii de la alții? Poate pentru mine e ok un produs sau pentru tine e ok alt produs și atunci schimburile astea de experiență, schimburile astea de tehnici, așa evoluăm, nu stagnăm acolo, adică nu toată lumea, fiecare își vede de pătrățelul lui și cam asta e tot. Dar un client adevărat care vrea pe tine să te ridice, vrea să te vadă cât mai sus, ăla îți spune da, bravo ție, ai făcut un curs, felicitări,
nu se supără în momentul în care noi scumpim prețurile, pentru că este normal. Este absolut normal că odată ce eu am investit niște bani într-un curs, într-o specializare, acel cost să se regăsească undeva. Adică din ce îmi scot eu produsele, tehnicile și așa mai departe, dacă nu scumpesc, dacă nu mai urc o treaptă. Normal că nu o să rămân tot acolo la 50-60 de lei și produsele mele sunt altele sau tehnica mea e alta. Înțelegeți? Deci, cumva trebuie să vedeți, primul lucru e identificarea unui client. Ce tip de client îți dorești tu pentru tine, pentru a putea evolua? Ce tip de client ai vrea să ai în fața ta? Unul care stă acolo, e liniștit, numai pune-mi o bază pe unghii și culoare și salut și-o plecat, dar de acolo nu poți să faci o poză, nu poți să te promovezi, nu poți să... Sau îți dorești un client pe care să lucrezi mai mult, pe care să faci tehnici noi. Asta e în funcție de ce vă doriți voi. De ce tip de client îți dorești ca tu să atragi? Pentru că, da, așa eram la început. Păi, mie mi-e bine, nu îmi trebuie mai mulți clienți. Mie îmi place cu mâs, îmi place să am și timp liber, nu bat capul eu cu pozele, nu promovez, nu fac live-uri, nu postez. Sunt ok, am bani, sunt ok, dar cumva te stoarce de puteri chestia asta, adică cumva nu te ajută să evoluezi, să crești, da? Faptul că stai acolo în carapacea ta nu așa funcționează lumea asta. Fie că vrem, fie că nu, la un moment dat cumva cineva ne va trezi. Da? Deci vedeți că fetele care se promovează, fetele care fac lucruri frumoase, care și le postează, alea zboară așa, merg foarte repede în acest domeniu. Pe când chiar dacă tu ești foarte bun, dar nu a auzit nimeni de tine, e păcat, nu? Adică faptul că nu vrei sau poate ești mai timidă sau crezi că nu e ok ceea ce faci, n-ai suficientă încredere în tine. Sunt foarte multe lucruri care te ajută să crești. Bun. Sunteți foarte tăcute. N-am mai văzut aici nicio întrebare, dar cred că m-a ascultat și vă mulțumesc. Am terminat. Trebuie să merg să-mi iau fetița de la grădiniță și pe urmă mă reîntorc pentru o manicură. Vă mulțumesc că ați stat aici lângă mine și mi-ați ținut de urât. Și vă pup și ne vedem tura viitoare. Ascultăm și suntem și la serviciu. Bine, te pupăm. Și eu vă pup și vă mulțumesc. O zi ușoară!